Știi oare de unde vine termenul ăsta de Black Friday? Cât îți povestesc, te îndemn să dai like la acest video și să-mi dai follow, pentru ca engleza ta să devină un pic mai bună în fiecare zi. Eram acum cu familia și mi-am dat seama că, stai un pic, se pare că azi e Black Friday, acea tradițională Black Friday, pentru că lumea le face de 100 de ori pe an. Deci, de unde vine acest termen? Pentru că Black Friday are puțină tangență cu, nu știu, că e o vinere neagră, sumbră, cumva negativă și, de fapt, mai multă legătură are cu contabilitatea. Da, corect, ați auzit. Explic. Însă și ideea de reduceri din acest weekend, vineri, sâmbătă și duminică, se trage evident din Statele Unite, unde ultimul weekend al lunii noiembrie ei sărbătoresc ziua recunoștinței, știți, de Thanksgiving. Și pentru că ei de regulă au aceste 4 zile libere, se întâlnesc cu familia, sunt liberi joi, sărbătoresc Thanksgiving și vineri, sâmbătă, duminică au timp cât încape să facă cumpărături. Și iată, în secolul trecut, în jurul anilor 1950-60, tot mai des și mai des vânzătorii sau cei care aveau magazine observau că în casă la ei veneau tot mai mulți și mai mulți bani anumiți în acel weekend. Iar în contabilitate, mai ales atunci când se ducea lucrul ăsta, se ducea contabilitatea manual, atunci când ai profit și vezi creșteri ale venitului și a profitului, de regulă asta se notează in black, chiar și cu pix negru. Și expresia este in black. În economie asta înseamnă în profit. Invers, apropo, in red, asta ar însemna că avem profit losses, deci avem pierderi de bani. Respectiv, în acel weekend, pentru că ei vedeau că lumea are tendința să cumpere, pentru a-i motiva și mai mult, au început treptat să apară reduceri tot mai bune și mai bune și acest termen a început să fie cumva lipit de acest weekend, de această vinere, care a început să fie numită ca Black Friday. Iată de unde. Curios dacă știați asta. Mie mi-este curios ce părere aveți voi despre Black Friday, dacă sunteți la fel ca mine, care trece pe alături și nici nu observă, sau sunteți cei care așteaptă această Black Friday pentru reduceri. Scrieți în comentarii. Eu v-am pupat, sper că măcar ceva util ați învățat. Be fantastic!